Dragii mei, Cristina Dolga sunt. Ne reîntâlnim din nou aici cu Aurelian Angelescu, misionar și evanghelist din cadrul Bisericii Adventiste de ziua a 7-a. Bine ai venit, Aurelian! Bine te-am găsit, Cristina, din nou. Înainte să trecem la subiectul de astăzi, vreau să vă spun că tot ceea ce studiem aici și tot ceea ce dezbatem aici este strict ce ne spune Biblia, ce ne spune Dumnezeu să facem. Aurelian, pentru azi am pregătit un subiect, zic eu, foarte interesant. Postul. Aș vrea să discutăm despre post. Care este postul plăcut lui Dumnezeu? Dacă poți să ne spui ceva despre ce ne spune Biblia. Da. Postul a fost practicat din cele mai vechi timpuri. În general, oamenii când au trecut prin situații mai complicate în viață au apelat la post și la rugăciune. Practic, ce este postul? Este o abstinență completă. Pentru unii completă, pentru unii parțială, fie de la mâncare, de la alimente în general, însă unii care sunt mai stricți chiar și de la apă. Biblia vorbește despre post în câteva locuri și îl nuanțează ca fiind extrem de important în relația omului cu Dumnezeu. Iată așadar, în cartea lui Isaia, la capitolul 58 se vorbește despre post. În Isaia, la capitolul 58, de la versetul 3, zice așa: este cumva o răzvrătire a poporului, o nemulțumire pentru că ei de obicei posteau înaintea lui Dumnezeu și nu le satisfăcea Dumnezeu dorința când ei și posteau, pentru că posteau cu un anumit interes meschin, adică nu posteau dintr-o inimă curată, urmărind, cum astăzi, de exemplu, oamenii postez, vrem să fim mai sănătoși, ne rugăm pentru sănătate sau pentru o problemă pe care o are, știu eu, soțul, soția, copiii, cineva drag. Nu. Zice așa în versetul 3: la ce ne folosește să postim, zic ei, dacă tu nu vezi? Parcă îl ceartă pe Dumnezeu. Dacă tu nu vezi, la ce să ne chinuim sufletul dacă tu nu ții seama de lucrul acesta? Adică eu mă abțin să nu mănânc și tu nu vezi, tu nu iei seama la faptul că noi, iată, ne înfrânăm să nu mâncăm și să nu bem apă și așa mai departe. Pentru că zice Domnul: în ziua postului vostru vă lăsați în voia pornirilor voastre și asupriți pe simbriașii voștri. Adică în momentul când tu postești ar trebui să te apropii cu inima mai mult de Dumnezeu. Să facem mai multe rugăciuni. Să faci mai multe rugăciuni, să fii mai sensibil față de nevoile semenilor tăi. Ești într-un moment de nesiguranță, ești într-un moment de singurătate sau ai o problemă profundă sufletească și ai avea nevoie să intervină Dumnezeu pentru tine, dar tu ești la fel ca în zilele precedente, tot așa, răutăcios și poate cu dușmănie în inimă sau cu dorința de a nu ierta, de a nu trece cu vederea problemele semenilor noștri. Dacă te-ai întâlnit în ziua postului tău cu el, tu tot așa ca în zilele precedente ești cu el. Și Biblia zice: iată, postiți ca să vă ciorovăiți, le zice Dumnezeu, și să vă certați, ca să vă bateți răutăcios cu pumnul. Nu postiți cum cere ziua aceea. Și aici spune cum: ca să vi se audă strigătul sus. Deci, practic, Dumnezeu așteaptă în ziua postului să se audă vocea noastră mai bine în difuzoarele cerului. Deci, în ziua postului, când noi nu mâncăm și nu bem și vrem să-i spunem lui Dumnezeu că avem o problemă, de fapt ar trebui să ne raportăm altfel și la semenii noștri. Pentru că, vedeți, Dumnezeu nu poate să asculte rugăciunile mele când vin la Dumnezeu să-i spun ce nevoi urgente am, câtă vreme eu nu pot să-l suport pe cel de lângă mine care este fratele meu și copilul lui Dumnezeu. Zice Biblia mai departe: oare aceasta este postul plăcut mie? Să-și chinuiască omul sufletul o zi, să-și plece capul ca un pipirig, să se culce pe sac și cenușă, așa era obiceiul vremii, să se îmbrace în sac și cenușă, să se așeze în cenușă efectiv. Aceasta numești tu post și zi plăcută Domnului? Și de la versetul 6 Dumnezeu începe să le zică: bun, dacă vreți să postiți, eu primesc postul vostru și mă bucur și am să vă răspund la rugăciuni. Pentru că, de fapt, de ce oamenii astăzi postesc, se abțin de la mâncare? Pentru că
vor ca să arate la Dumnezeu, să-i spună lui Dumnezeu cu alte cuvinte, nu mai suntem preocupați nici de mâncare, nici de băutură. Problema asta este prioritară pentru mine, Doamne. Privește-o și Tu ca și mine și fă cumva și rezolvăm această problemă, că este stringentă. Și Dumnezeu răspunde în bunătatea Lui. Numai că noi în ziua postului, de aceea zice Biblia, amestecăm dorința noastră de a nu mânca cu inima care nu se schimbă și Dumnezeu vrea să se îmblânzească și inima în contextul acesta. Și acum Dumnezeu zice de la versetul 6, care este postul care îi place lui Dumnezeu? Da? Pentru că oamenii postesc în diferite tipuri, dar este un post care lui Dumnezeu îmi place și El zice, postul care îmi place mie dezleagă lanțurile răutății, deznoadă legăturile robiei, dă drumul celor asupriți, rupe orice fel de jug, împarte pâinea cu cel flământ, adu în casa ta pe nenorociții fără adăpost. Dacă vezi pe un om gol, acoperă-l și nu întoarce spatele semenului tău. Vedeți care este postul pe care Dumnezeu așteaptă să-l facem? Înfrânarea de la rele. Nu doar de la mâncare. Nu doar de la mâncare. Este foarte simplu să nu mănânci într-o zi, mai ales dacă te-ai giftuit bine cu o zi înainte, să te abținzi ziua pentru că probabil ți este și rău și atunci mâine postesc. Însă postul pe care Dumnezeu îl așteaptă din partea noastră este renunțarea aceasta la o inimă răutăcioasă. Este apropierea de semenii noștri când ei au nevoie să fie iubiți. Este chemarea lui Dumnezeu la empatie, la împreună simțire cu nevoile lor. Zice, împarte-ți pâinea cu cel flământ. Bun, nu mănânc astăzi. Foarte bine că nu mănânci. Dar mâncarea, dacă nu mănânci astăzi, dă-o la cel de lângă tine. Fă-i o bucurie și o să vezi că în ziua postului fața ta va străluci de bucurie și inima ta va tresălta de fericire că ai făcut în ziua aceea un bine cuiva. Este postul pe care Dumnezeu îl așteaptă mai mult decât să nu mâncăm. Deci dacă noi facem bine celor de lângă noi, este ca și cum am postit în ziua aceea de n-am mâncat absolut nimic. Zice mai departe, atunci lumina ta va răsări ca zorile, vindecarea ta va încolți repede, neprihănirea îți va merge înainte și slava Domnului te va însoți. Dumnezeu promite în ziua aceasta, când noi ne schimbăm inima vis-a-vis de cei de lângă noi, că vom primi și binecuvântări spirituale, că starea noastră sufletească va fi bună. Și zice mai departe, că vreau să citesc până la versetul 11. Atunci tu vei chema și Domnul va răspunde, vei striga și El va zice, iată-mă. Deci Dumnezeu intervine în ajutorul nostru în momentul când noi postim în felul acesta, când renunțăm la atitudinea aceasta egocentrică sau egoistă, în care suntem preocupați doar și doar de noi. Dacă vei îndepărta jugul din mijlocul tău, amenințările cu degetul, ți-am spus eu ție, să nu cumva să te prind, da? Să îndepărtăm aceste lucruri. Amenințările cu degetul și vorbele de ocară, cuvintele acestea care au multe apelative neplăcute. Dacă vei da mâncarea ta celui flământ, dacă vei sătura sufletul lipsit, atunci lumina ta va răsări în întunecime și întunericul tău va fi ca ziua în amiaza mare. Și spune la final, Domnul te va călăuzi neîncetat, îți va sătura sufletul chiar în locuri fără apă și va da din nou putere mădularelor tale. Vei fi ca o grădină bine udată, ca un izvor ale cărui ape nu seacă. Cum arată o grădină în care ți-ai pus diverse lucruri și n-a venit ploaia, uscat, tot pârjol. La un moment dat vine o ploaie din aia plăcută care udă pământul și începe să vină totul la viață. Totul. Exact, înviorează totul. Așa se întâmplă în momentul în care primești binecuvântarea lui Dumnezeu. Zice aici că și sufletul nostru va fi săturat. Partea cea mai importantă pe care Dumnezeu așteaptă de la noi în ziua postului este ca El să ne binecuvinteze cu acele lucruri de care avem nevoie pentru ca sufletește să stăm bine. Fizic, mai toată lumea se îngrijește să mănânce, să doarme, să îmbrace, așa mai departe. Dar cei mai mulți oameni sunt goi pe dinăuntru. Ei zâmbesc când le faci o poză, merg la o întâlnire sau la alta, dar sufletul lor este pustiu și gol. Și Dumnezeu problema asta vrea să o rezolve, a sufletului. Cum să facă Dumnezeu să ne umple sufletul? Iată, în ziua postului putem să ne apropiem de cei de lângă noi și aici este o terapie. Se întâmplă ceva în momentul când îți pasă de cei de lângă tine. Efectiv se întâmplă o minune. Trăirile tale sunt diferite. Știi cine a fost cel mai fericit om de pe fața pământului? Domnul Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos. Pentru că El a trăit în fiecare zi pentru a-i face pe alții fericiți. El întotdeauna a fost fericit. Niciodată n-a avut momente de tristețe, pentru că totdeauna era preocupat de binele celor de lângă El. Și Domnul Hristos a postit 40 de zile, n-a mâncat. N-a mâncat și n-a băut apă. A stat doar în prezența lui Dumnezeu, rugându-se pentru că acolo vrea să învingă firea pământească care e plină de pofte. Contează oare, după o zi de post, contează mâncarea ce o mâncăm seara? Îți dau un exemplu că eu
mai postez de obicei, Da. nu foarte des în ultima perioadă, dar eram obișnuită de mică să țin post toată ziua, fără mâncare, fără apă. Într-adevăr, nu știam că trebuie să fiu și mai bună și în mai multă rugăciune. Da, da. Și seara, după apusul soarelui, să nu mănânc carne. Deloc. Nu mâncam carne deloc. Ca și nu cumva să produse împlinezi lactate. postul de peste zi sau Produse lactate. să nu mănânci după post. Da, după post. Deci în ziua când am postit, seara la apusul soarelui, să mănânc Ceva mai ușor. vegetal. Să mănânci vegetarian, cumva. Da. Am înțeles. Da, este important ce mâncăm. De exemplu, în lumea arabă, musulmanii, cei care practică religia aceasta în general și păzitori de vine, cum sunt ei în general, islamul, oamenii aceștia au o sărbătoare foarte importantă numită Ramadan. În timpul Ramadanului ei nu mănâncă. Eu personal am trăit printre ei în Europa câțiva ani și vedeam că aveau zile când nu mâncau deloc. Așa cum spui tu, până la apus soarelui. Doar că atunci când se termina ziua, se apunea soarele, se termina ziua postului și începea după apostul soarelui cealaltă zi, să apucau să mănânce. Dar mâncau astfel încât să recupereze când n-au mâncat în ziua trecută. Înțelegi? Adică. Se îmbuibau. Deci, practic, mâncau să recupereze. Le rămăsese 3 mese nemâncate și acum se apucau să le termine pe acelea care nu le mâncase în ziua respectivă. N-am putea să spunem că este post treaba asta. Este o gâtuire a sufletului în care vrei să-l ții înfometat pentru că în momentul când a scăpat să mănânci masiv. Nu, acela nu este un post. Și așa cum ziceai, într-adevăr, se recomandă după o zi de post să mănânci ceva ușor. Eventual să bei sucuri, fie că sunt de legume sau de fructe, sau să mănânci salate, cum ai zis, pentru că organismul le poate digera mai ușor, având în vedere că el a avut o pauză de 24 de ore sau cât a fost și atunci e bine să mâncăm mai ușor. Recomandarea pentru fiecare om este într-adevăr să nu sare imediat asupra organismului cu alimente grele, foarte bine, cum ai zis mai devreme, carnea sau produsele de origine animale, ouă, lapte, brânză, Da. pentru că într-adevăr organismul are capabilitatea de a le mistui mai ușor, mai ales că el vine după o zi de relaxare și îi va fi greu să înfrunte o povară, mai ales după ce n-ai mâncat 24 de ore, să-i dea o povară din aia de dus toată noaptea, apoi să vezi, vorba unui prieten de-a meu zice, nu mai mănânc seara târziu că numai vise nu cu... se poate dormi. Da, numai vise cu balauri am și așa mai departe. Deci, ideal ar fi să mâncăm ușor după post. Dacă tot ai pomenit de ziua de post, de la apusul soarelui până la apusul soarelui. Atâta cât are o zi biblică, de la apus la apus, da. Biblică. Dacă tot ai pomenit despre asta, vreau să te întreb că ziua se termină la apusul soarelui, Da. sau la ora 12? Că eu știu că se termină la ora 12. Da. Trecem în următoarea zi. Da. Așa este. Noi, cel puțin în timpurile acestea în care trăim, de mulți ani încoace, tot socotim că o zi este de la 12 noaptea la 12 noaptea. Zborurile de avion și toate călătorile care se fac țin cont de treaba asta. Însă din punct de vedere biblic, dacă ne uităm în Geneza capitolul 1, acolo descoperim că Dumnezeu, când a început creația, a fost o seară, apoi a fost o dimineață, aceasta a fost ziua întâia. A fost o seară, apoi a fost o dimineață, aceasta a fost ziua a doua. Și Dumnezeu, lucru după lucru pe care l-a creat și l-a făcut până la ziua a 7 inclusiv, după o seară și o dimineață. Deci de la apus la apus. Așa este o zi biblică. Așa a zis Dumnezeu, așa învățăm și noi pentru noi și învățăm și pe cei care vor să ne asculte. Pentru că așa a zis Dumnezeu. Am întrebat deoarece în zilele în care postesc, Da. postez de la apusul soarelui până la apus. Tu postezi de la apus la apus. Exact. Dar eu țin ziua de la 12 la 12. Și doar în zilele în care postesc te raportezi la seara. ziua la apus, seara. Am înțeles. Pentru că probabil vrei să mănânci după ziua postului și ți-e greu să mănânci după 12 noaptea. Cum s-a terminat în ziua în mod obișnuit, nu? Și atunci să zicem la 12 noaptea. Da, ți să zicem de marți seara până miercuri seara la apus, ca după apus să poți să mănânci ceva. Pentru că dacă ai ține de la 12 noaptea, de marți seara la 12 noaptea până miercuri la 12 noaptea, nu te poți spune să pui ceasul să spune să te sculți să mănânci pe la 1 ceva, ca să nu stai nemâncată până dimineața.
Probabil că chestia asta este ceea ce te îndeamnă să faci treaba asta, să postești așa, însă realitatea este că noi ar trebui, cel puțin masa de seară, este ideal să nu o consumăm prea aproape de ora 10. 3-4 ore înainte cu 2-3 ore de somn. Măcar 2-3 ore. Eu aș zice 3-4 ore înainte de somn, pentru că organismul să aibă timp să își termine treaba, să se poată culca și stomacul, că altfel noi ne culcăm și lui dăm de treabă până dimineața și cum arată a doua zi dimineața un om muncit. Exact. Am înțeles. Care ar fi zilele, sau ne specifică Dumnezeu în Biblie, zilele în care ar trebui să postim? Sau putem posti în orice zi? Nu spune Biblia despre lucrul acesta absolut nicăieri. Eu știam de când am fost mică zilele de miercuri și vineri. Da, ar fi zile de post. Da, tu probabil le știi dintr-un obicei pe care l-ai practicat în cadrul bisericii din care vii și din care vin și eu, și la fel am știut și eu că miercurea și vinerea nu se mănâncă. La noi cel puțin era chestiunea asta cu mâncatul de dulce, când aveai voie să mănânci de dulce, și anume că miercurea și vinerea să nu mănânci lucrurile pe care le-am enumerat noi mai devreme, și anume carne, lactate. Da, lapte, brânză, carne. Însă postul acesta fără produsele de dulce, cum le numim noi, este un post mai mult de sănătate decât un post spiritual. Deci când noi vrem să postim înaintea lui Dumnezeu, trebuie să ținem cont de faptul, am să-ți dau 2 exemple din Sfânta Scriptură, despre zile de post în care postul înseamnă abstinență totală. Deci am să dau cel puțin 2 exemple pe tema aceasta, Biblia are mai multe exemple în sensul acesta, dar 2 pot să ți le spun aici. În Cartea Faptele Apostolilor, este momentul convertirii Apostolului Pavel. În Cartea Faptele Apostolilor, la capitolul 9, este momentul când Apostolul Pavel, de fapt el nu era Pavel, era Saul, și omul acesta era un prigonitor al Bisericii lui Dumnezeu, era un prigonitor practic al ucenicilor. Domnul Iisus se înălțase la cer, nu la multe vreme Duhul Sfânt se coborâse asupra ucenicilor, ei predicau Evanghelia și Satana foarte supărat pe faptul că ucenicii tot se dezvoltă, cresc, se mulțesc și o mare mulțime de preoți, zice Biblia, veneau la credință. Și la momentul acesta, acest Saul, care mai târziu devine Pavel, marele predicator Pavel, el merge la preoți, cere niște scrisori să meargă din loc în loc și unde îi găsește pe cei care nu merg după, cum spunea religia fariseică și a cărturarilor, să-i prigonească, să-i bată, să-i închidă și chiar să-i ucidă. Pavel chiar este parte de la o situație de genul acesta, în Fapte, capitolul 7, este omorât Ștefan cu pietre. Asta e o altă paranteză și am închis-o aici. Este un moment când Saul pleacă pe drumul lui să prigonească pe copiii lui Dumnezeu și la momentul acesta se întâlnește cu Domnul Iisus Hristos. Și are o viziune în timp de zi, o lumină din cer îl oprește, cade de pe cal și vocea îi spune: Saule, Saule, pentru ce mă prigonești? Cine ești tu, Doamne? El nu știa că îl persecută pe Dumnezeu, practic. Pentru că Domnul Iisus sau Dumnezeu se identifica cu biserica lui, cu poporul de pe pământ. Și atunci îl întreabă: pentru ce mă prigonești? Cine ești tu, Doamne? Zice el. Și spune: eu sunt Iisus pe care îl prigonesc. Zice în Fapte, capitolul 9. Și acum el zice: și ce să fac? Și el zice: du-te, încetată, ți se va spune ce trebuie să faci. Și acum de la versetul 9 citesc. Faptele Apostolului, capitolul 9, versetul 9. 3 zile n-a văzut, zice Biblia. N-a mâncat și n-a băut nimic. Deci 3 zile Pavel nu mănâncă și nu bea absolut nimic. 3 zile de poște, rugăciune. Nu-i vine să creadă. El a crezut că lucra pentru Dumnezeu. După cum până în zilele noastre aproape găsim pe oameni care devin răutăcioși pentru numele lui Dumnezeu. Războiul sfânt. Se bat în Palestina, Israelul cu nu știu cine, războiul sfânt pentru că se bat într-o țară sfântă. Este complet greșit. Sau pentru niște motive biblice. Este complet greșit. Dumnezeu niciodată n-a vrut să se poarte niciun război pe tema asta. Și zice Biblia că el 3 zile n-a văzut, n-a mâncat și n-a băut nimic. Omul acesta stă practic într-un post, se roagă la Dumnezeu și spune: Doamne, da, eu am crezut că sunt bine. El a fost fariseu din farisei. Învățase la picioarele unui om de mare referință, Gamaliel, o celebritate intelectuală, un teolog greu din vremea lui, și s-a pomenit că el de fapt lupta împotriva lui Dumnezeu. El credea că e în tabără cu Dumnezeu, când de fapt nu era. Și acum îi zice Biblia: în Damasc era un ucenic numit Anania. Domnul i-a zis într-o vedenie lui Anania. Zice: Anania, iată-mă, Doamne, a răspuns el.
Și Domnul i-a zis: scoală-te și du-te pe ulița care se cheamă Dreaptă și caută în casa lui Iuda pe unul zis Saul, un om din Tars, căci iată el se roagă. Deci ce face Pavel în ziua când postește și nu mănâncă și nu bea apă? Se roagă, se ruga la Dumnezeu: Doamne, dar ce să fac? Doamne, dar care este calea pe care trebuie să merg? Și acum Dumnezeu îi răspunde și zice: și a văzut în vedenie pe un om numit Anania intrând la el și punându-și mâinile peste el ca să-și capete iarăși vederea, că și-a pierdut vederea. Lumina aceea din cer care a venit l-a orbit și l-a dat jos de pe cal. Zice Biblia: Doamne, a răspuns Anania, am auzit de la mulți despre toate relele pe care le-a făcut omul acesta sfinților tăi în Ierusalim. Ba și aici are puteri din partea preoților celor mai de seamă ca să lege pe toți care îi cheamă numele tău. Deci omul acesta era un prigonitor. Cine chema numele lui Iisus era arestat, bătut, închis, sau dacă opunea rezistență și mai mare, era chiar ucis. Dar Domnul i-a zis: du-te că cel este un vas pe care l-am ales, ca să ducă numele meu înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Îi voi arăta tot ce trebuie să sufere pentru numele meu. Și ultimul verset zice: Anania a plecat și după ce a intrat în casă, a pus mâinile peste Saul și a zis: frate Saule, Domnul Iisus care ți s-a arătat pe drumul pe care veneai m-a trimis ca să scapeți vederea și să te umpli de Duhul Sfânt. Și în clipa aia au căzut niște solzi de pe ochii lui și a căpătat vederea și a fost botezat. Zice următorul verset: apoi s-a sculat și a fost botezat. Apostolul Pavel este la momentul acesta într-o experiență interesantă a vieții lui. Nici nu i-a trecut prin minte în momentul când a plecat de acasă că el se va întâlni cu Domnul Hristos și că dintr-un prigonitor va deveni un propovăduitor al Evangheliei. Un alt tablou asemănător îl găsim în cartea Estera. În cartea Estera se află înainte de cartea Iov. În cartea Estera, la capitolul 4, vreau să citesc aici câteva versete foarte interesante. Estera aceasta era o tânără deosebit de frumoasă care ajunge să fie împărăteasă, măcar că era de origine evreiască. A crescut-o un unchi de al ei pe nume Mardoheu și la momentul acesta poporul evreu ajunge într-o mare strâmtorare în țara aceasta, pentru că dintotdeauna evreii au avut dușmani și se ridicase un mare prigonitor împotriva lor pe nume Haman, care vrea să piardă întreg poporul acesta din marele imperiu al Medopersiei. Ahasveros era un împărat în Medopersia. Și spune Biblia în versetul 13, Estera 4:13, Mardoheu a trimis următorul răspuns Esterei: să nu-ți închipui că numai tu vei scăpa dintre toți iudeii pentru că ești în casa împăratului. Adică să nu te gândești că tu, dacă ești nevasta împăratului, tu o să scapi, deși ești evreică, pentru că ești acolo, da, ești iubita lui, iar noi, poporul din țară, o să suferim prigoana pentru că suntem simpli. Să nu-ți închipui că numai tu vei scăpa, îi zice el, avertizând-o. Căci dacă vei tăcea acum, ajutorul și izbăvirea vor veni din altă parte pentru iudei și tu și casa tatălui tău veți pieri. Și cine știe, zice, într-un ton atât de frumos și atât de provocator, atât de solemn, îi zice Mardoheu, și cine știe dacă nu pentru o vreme ca aceasta ai ajuns la împărăție. Adică este posibil ca Dumnezeu în providența Lui să-ți fi îngăduit să ajungi acolo tocmai pentru ca să scapi viața poporului tău. Și zice Biblia mai departe, Estera a trimis să spună lui Mardoheu. Și uitați, un verset deosebit de frumos, eu l-am învățat cu vreo 10 ani în urmă, atât de frumoase cuvinte de pe buzele unei regine, unei femei evreice, dar care era o temătoare de Dumnezeu. Un om al lui Dumnezeu la modul autentic. Și zice așa: du-te și strânge pe toți iudeii care se află în Susa. Susa era capitala. Și postiți pentru mine, fără să mâncați, nici să beți 3 zile, nici noaptea, nici ziua. Și eu, zice ea, voi posti odată cu slujnicele mele. Apoi voi intra la împărat în ciuda legii și dacă va fi să pierd, voi pieri. Iată așadar, femeia aceasta vrea să meargă înaintea împăratului să mijlocească pentru poporul ei, dar nu înainte să-și ia 3 zile de post. Păi dar nu era ea soția împăratului? Nu se putea duce ea să vorbească: dragă, uite, vreau să spun o problemă. Poporul împotriva căruia s-a dat o lege în imperiul tău este poporul meu. Te rog frumos să ții cont de el. Nu tratează cu ușurătate. Împărații la data aceea aveau un cuvânt de veto. Când spuneau da, era da, când spunea nu, era nu. Când spunea tăiați capul, stăia capul și nu mai avea chip de scăpare.
De aceea ea își pregătește terenul înainte să ajungă la împărat și își ia un timp de post și de rugăciune. Și iată că aici deja învățăm un lucru foarte interesant, un lucru care se practică în creștinătate astăzi, și anume, când cineva are o problemă mai serioasă, cere și prietenilor să postească. Postește și tu împreună cu mine. Și mai spune la 1, la 2, chestia asta se numește grup suport. Ce bine să ai un grup suport care să te ajute în momentele grele, să uite, roagă-te pentru mine, postește pentru mine, strigă și tu la Dumnezeu, pentru că dacă vom striga mai mult, vom primi răspunsul din partea lui Dumnezeu și ne vom și bucura la urmă mai mult sau toți, pentru că Dumnezeu ne-a răspuns. Mardoheu a plecat și a făcut tot ce poruncise Estera, zice Biblia. Da. Deci a plecat și a făcut exact lucrul acela. Ce este interesant este că Mardoheu pleacă să postească, poporul postește, deci du-te și strânge pe toți iudeii care se află în Susa și postiți pentru mine. Iată o națiune întreagă în zi de post. Și strigă la Dumnezeu și zice, și eu voi posti odată cu slujnicele mele din casa împăratului. Ea nu zice, postiți voi că treaba asta e pentru voi, eu sunt împărăteasa, eu nu mă pretez la treaba asta. Nu, și ea știe importanța postului, împreună postesc și dacă ne uităm pe finalul cărții Estera, vom descoperi că primesc o mare izbăvire din partea lui Dumnezeu, că dușmanul lor ajunge să fie pierdut, adică va fi ucis din porunca împăratului, iar poporul este eliberat pentru că Dumnezeu ascultă glasul celor care se roagă și glasul celor care postesc. De aceea încurajăm pe oameni să practice abstinența aceasta de la mâncare și băutură și să stea de vorbă cu Dumnezeu, pentru că sufletul devine mai curat, mintea devine mai clară, înțelegem ce spunem, înțelegem când primim răspuns din partea lui Dumnezeu și viața noastră se schimbă, devine mult mai frumoasă. Mulțumesc tare mult, Aurelian, pentru gândurile frumoase de astăzi. Îți mulțumesc că ești alături de mine de fiecare dată. În concluzie, te rog să ne ajuți cu ce putem să rămânem în subiectul nostru cu postul. Da, a fost un subiect foarte frumos, un subiect biblic. Dumnezeu așteaptă ca noi, copiii Lui, să ne îndreptăm către El cu post și cu rugăciune. Așa, după cum am spus, Dumnezeu așteaptă ca noi nu doar să ne abținem de la mâncare și băutură, ci într-un mod special să ne îndreptăm inimile spre semenii noștri, să putem fi o binecuvântare în ziua postului pentru ei, așa cum zicea la un moment dat Sfânta Scriptură, împarte-ți pâinea cu cel flămând. Noi ar trebui să fim preocupați în ziua aceasta când uităm de noi, să ne aducem aminte de ei, de ceilalți. Aceasta îi place lui Dumnezeu enorm de mult. Și apoi să nu uităm că Dumnezeu întotdeauna va asculta în ziua postului strigătele copiilor Lui către El. Încurajăm pe toată lumea să postească, să se roage. Văd că și tu ai practica aceasta, îți mărturisesc că și eu am practica aceasta, am acest obicei ca din timp în timp să postesc. Și mai vreau să spun ceva acum la încheiere, și anume că postul îți aduce o putere pe care ai pierdut-o cândva. Ori de câte ori noi ne coborâm într-un păcat, într-un obicei, ne slăbim puterile noastre spirituale. Postul ne ajută să urcăm înapoi de unde noi am căzut. Vom ajunge tot mai sus în relația noastră cu Dumnezeu. Dacă prin slăbiciune am coborât și am căzut, prin post ne ridicăm înapoi. Deci Dumnezeu a lăsat postul ca o mare binecuvântare, de aceea încurajăm pe toată lumea să-l practice. Este o binecuvântare de la Dumnezeu. Foarte frumos, mulțumesc tare mult! Cu drag! Dragilor, atât a fost pentru astăzi. În continuare ne puteți urmări pe canalele de YouTube Marea Luptă sau Cristina Dolga. De asemenea, avem și un număr de telefon 0747 077 386 la care ne puteți scrie întrebările dumneavoastră. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune!